Vă salut, prieteni! Sunt Claudia Mesea Paraschivescu și astăzi vă spun povestea călugărului bețiv din Muntele Athos. Cum se dobândește adevărata sfințenie? Trăia odată în Muntele Athos un călugăr care locuia în Caries. El bea și se îmbăta în fiecare zi, scandalizând pelerinii. În cele din urmă a murit, iar acest lucru i-a ușurat pe o parte dintre credincioși, ei mergând și spunându-i încântați părintelui Paisia Ghioritul că s-a rezolvat în cele din urmă această problemă uriașă. Părintele Paisie le-a răspuns că el știa despre moartea călugărului după ce a văzut un batalion întreg de îngeri care au venit să ridice sufletul acestuia. Pelerinii au fost uimiți, iar unii au protestat și au încercat să-i explice mai bine părintelui, gândindu-se că bătrânul nu a înțeles. Starețul Paisie le-a explicat. Acest călugăr s-a născut în Asia Mică, la scurt timp înainte de distrugerea de către turci. Deci, ca să nu-l ia turcii de la părinții lui, îl luau cu ei la seceriș și astfel, pentru a nu plânge, au pus rachii, o băutură alcoolică, în laptele lui, pentru ca el să doarmă. Prin urmare, el a crescut și a ajuns un alcoolic. Acolo el a găsit un bătrân care i-a declarat că a fost și el alcoolic. Bătrânul i-a spus să facă metanii și rugăciuni în fiecare noapte și să o implore pe fecioara să-l ajute să reducă câte un pahar de băutură. După un an a reușit, cu pocăință și luptă, să ajungă de la 20 de pahare de băutură la 19 pahare. Lupta a continuat pe parcursul anilor și a ajuns la 2-3 pahare, cu care el tot se îmbăta. Lumea a văzut de-a lungul timpului doar un călugăr alcoolic, care scandaliza pelerinii, dar Dumnezeu a văzut un luptător care a dus o bătălie lungă pentru a reduce patima sa. Așadar, fără să cunoaștem ce încearcă fiecare să facă și ceea ce vrea să facă, ce drept avem noi să judecăm efortul său? Sfințenia adevărată înseamnă o stare de curăție de toate patimile sufletești și trupești, mai ales de mândrie și slavă deșartă. Falsa sfințenie însă caută cu tot din adinsul celebritatea, simulând smerenia și iubirea pentru a-și atrage admirația. Sfântul adevărat are putere să suporte chiar nepopularitatea, pentru că are alte bucurii și nu are nevoie de hrana laudelor omenești. Peste tot, el caută să treacă drept un om neînsemnat. Pe sfinții adevărați îi descoperă Dumnezeu fără voia lor și, de cele mai multe ori, numai după moartea lor. Continuitatea istorică, doctrina apostolică și dreapta închinare sunt esențiale pentru pretenția Bisericii Ortodoxe de a fi adevărata Biserica lui Hristos. Însă aceste elemente înseamnă puțin dacă viețile oamenilor nu se schimbă, dacă bărbații și femeile nu se conformează chipului lui Hristos. Cu alte cuvinte, dovada se află în produsul final. Arhimandritul Vasilios al mănăstirii Viron, de la Muntele Athos, scrie: în același mod, fidelitatea față de tradiția și învățătura dogmatică a bisericii înseamnă nu numai că nu sunt alterate formulările corecte de termeni, ci de asemenea că viețile noastre sunt schimbate și reînnoite prin adevărul și puterea regeneratoare latentă în acești termeni. Așadar, omul dobândește simțuri și este capabil de a vedea. El devine conștient de sensul înțelegerii mai profunde și de valoarea credinței ortodoxe ca o forță de viață. Începând cu primul secol, Biserica Ortodoxă a produs mii de sfinți autentici. Este important de remarcat totuși că un sfânt nu este pur și simplu o persoană respectabilă, morală. Nu este necesar să fii un creștin pentru a fi un cetățean vrednic din punct de vedere moral. Unii mormoni pot fi dintre cei mai respectabili oameni sau uneori chiar cei mai morali oameni pe care i-ai întâlnit vreodată, dar ei nu sunt creștini. Un sfânt, pe de altă parte, este un om a cărui viață a fost total transformată prin harul necreat al Sfintei Treimi într-o asemănare a Fiului lui Dumnezeu. Sfântul Nectarie de Pentapolis s-a născut într-o familie săracă de greci, dar s-a înălțat repede la rangul de mitropolit în biserica din Alexandria, Egipt. Cunoscut pentru ascetismul său strict și pentru dragostea sa față de săraci și năpăstuiți, el a fost foarte iubit de poporul simplu. Cu toate acestea,
a trezit o mare invidie din partea altor clerici din Patriarhie. Aceștia s-au angajat într-o campanie de denigrare împotriva lui și a fost concediat din funcția sa. Chiar și după ce s-a întors în Grecia, dușmanii nu l-au lăsat în pace, lansând zvonuri și acuzații false împotriva lui oriunde mergea. După mulți ani la conducerea școlii Rizarios din Atena, s-a mutat în insula Egina și a întemeiat o mănăstire pentru femei. Chiar dacă era în vârstă, dușmanii săi nu-l lăsau în pace. El a continuat să aibă probleme cu oficialii bisericii și la un moment dat a fost vizitat de un procuror civil care i-a adus acuzația absurdă că ține un harem și că aruncă trupurile copiilor bastarzi jos de pe zid. Însă prin toate aceste încercări și persecuții, Dumnezeu a curățit sufletul slujitorului său, așa cum aurul este curățit în foc. Sfântul Nectarie a devenit atât de smerit, atât de devotat făcătorului său, încât harul necreat al lui Dumnezeu a umplut literalmente trupul său fragil. Era cunoscut ca fiind înainte văzător și mulți căutau rugăciunile lui, știind că mult poate rugăciunea stăruitoare a dreptului. Sfântul Nectarie a murit într-un spital din Atena în anul 1920. Călugărița și asistenta care îl îngrijau i-au scos cămașa de corp făcută din lână și, din neglijență, au aruncat-o pe patul unui paralitic. Omul paralizat imediat s-a ridicat vindecându-se și a început să-l laude pe Dumnezeu. A doua zi, la prima expunere publică a corpului său, mulțimea era uimită să vadă că din fața lui izvora mir dulce mirositor. 6 luni mai târziu, sicriul său a fost deschis în timp ce se făceau lucrări la mormântul lui. Trupul neîmbălsămat al Sfântului Nectarie a rămas nestricăcios și continuă să izvorească mir, ca și oasele profetului Elisei, care au adus la viață un mort. Trupul Sfântului Nectarie a devenit un izvor de vindecare și de putere duhovnicească. Puterea lui Dumnezeu și slava lui se manifestă în sfinții săi chiar și în moarte. Un sfânt, prin urmare, nu este pur și simplu o persoană bună. Un sfânt este cineva cărui viața a fost atât de transformată de harul lui Dumnezeu, încât el sau ea radiază harul către cei din jur. Un sfânt este cel care a împlinit în el însuși, pe cât este cu putință în această viață, asemănarea după Dumnezeu. În sfârșit, un sfânt este întruchiparea vie a istoriei, a doctrinei, a cultului, precum și a vieții etice a bisericii. Viața unui sfânt adevărat al lui Dumnezeu, cum ar fi Sfântul Nectarie, este ușor de deosebit de ceea ce atât de des trece drept spiritualitate în societatea noastră. Societatea noastră este un neam care caută semne și minuni și pune un accent foarte mare pe experiențele religioase. Totuși, în afara bisericii, există foarte puține etaloane autentice, a se înțelege aproape deloc, în raport cu care pot fi măsurate aceste experiențe. Diavolul apare adesea ca un înger de lumină. Astfel, cum poate cineva să știe dacă o experiență sau o tehnică spirituală este de folos sau dăunătoare? Să luăm în considerare una dintre formele cele mai controversate de experiență religioasă contemporană, râsul sfânt. Râsul sfânt este un fenomen religios la nivel național care a apărut din renașterea harismatică protestantă din Canada, cunoscută sub numele de Toronto Blessing. În timpul serbărilor, oamenii din congregație încep să râdă nestăpânit până nu se mai pot controla. Unii uneori cad la podea în 4 labe și în genunchi, începând să facă zgomote de animale, cum ar fi lătratul unui câine. Toate acestea se spune că sunt făcute în duhul. Penticostalismul și mișcările de genul acesta sunt mai degrabă posedării demonice decât prezența reală a Duhului Sfânt, deoarece roadele Duhului sunt altele. Râsul sfânt este extrem de controversat chiar și în cadrul cercurilor harismatice și penticostale. Cu toate acestea, practicanții vin înarmați până în dinți cu o mulțime de versete din Biblie
și insistă că astfel de experiențe îi apropie de Dumnezeu. Pentru mulți, impactul pozitiv emoțional al practicii este suficient pentru a confirma așa zisul ei caracter creștin. Pentru creștinul ortodox însă, râsul sfânt pur și simplu nu este o problemă. El are la dispoziția sa aproape 2000 de ani de istoria bisericii și învățăturile ei dogmatice detaliate, prin care știe să evalueze astfel de fenomene. În slujbele vecerniei, utreniei, precum și ale Sfintei Liturghii, el experimentează adevărata închinare și comuniune cu Dumnezeu și este în măsură să intuiască imediat atunci când ceva este rău sau indecent. Mai mult, el are la dispoziția sa mii de sfinți ca exemple de sfințenie autentică. Viețile sfinților sunt pline de relatări despre oameni care râd incontrolabil sau fac zgomote ca animalele. În toate cazurile, motivul a fost lucrarea demonică. O mare parte a membrilor mișcării râsului sfânt suferă de o isterie în masă și nimic mai mult, un fenomen explicabil din punct de vedere psihologic. Cu toate acestea, în cazul în care spiritele sunt implicate în această mișcare, este foarte clar, în lumina istoriei bisericii, a dogmei, a slujirii liturgice și a vieții sfinților, că spiritele sunt demonice. Creștinul ortodox face această judecată nu pe baza vreunei teorii abstracte, nici pe baza propriei experiențe limitate, ci pe baza experienței întregii biserici. Atunci când ofițerii de trezorerie sunt instruiți pentru a depista banii contrafăcuți, le sunt arătate doar monede reale. Ei deprind să deosebească ce e autentic de ce e fals, deoarece învață semnele distinctive ale monedei reale atât de bine. La fel este și cu creștinul ortodox. Povara pe care au avut-o toți prorocii a fost sfințenia. Renunță la idolii tăi și pune-L pe Dumnezeu pe primul loc în viața ta. Adevărata sfințenie înseamnă să nu avem niciun idol în viața noastră. Sfințenia înseamnă că Dumnezeu este Cel care umple toată inima noastră. Chemarea noastră este să vestim acest lucru astăzi, astfel încât biserica să poată fi un loc în care Dumnezeu locuiește cu bucurie. Adevărata sfințenie vine numai la acel om care caută cu toată inima și nu la acela care doar are învățătura corectă în mintea lui. Secretul sfințeniei este descoperit nu printr-un studiu al cuvintelor și timpurilor verbale grecești din Noul Testament, ci printr-o dorință din toată inima și sinceră de a fi pe placul lui Dumnezeu. Domnul privește la inima noastră, nu la creierul nostru. Creșterea în sfințenie va fi întotdeauna însoțită de o conștiență crescândă a propriei păcătoșenii în ochii lui Dumnezeu. Sfințenia este însăși natura lui Dumnezeu. Duhul pe care ni-l dă Dumnezeu este un Duh Sfânt. Când Isaia a primit o vedenie despre Dumnezeu, l-a văzut în sfințenia sa și s-a văzut pe sine ca pe un om necurat. Viața plină de Duhul este o viață de creștere în sfințenie. Pe măsură ce viața unui om crește în sfințenie, crește și conștiența sa despre sfințenia absolută a lui Dumnezeu. Cele două merg împreună. De fapt, aceasta, din urmă, este unul dintre testele ce arată dacă o avem într-adevăr pe prima. La 25 de ani după convertire, Pavel spune: „Eu sunt cel mai neînsemnat dintre apostoli.” Apoi, după 5 ani, el zice: „Sunt cel mai neînsemnat dintre toți sfinții.” Încă un an mai târziu, el spune: „Eu sunt, observați, nu zice am fost, ci sunt, cel dintâi dintre păcătoși.” Vedeți progresul în sfințenie din aceste afirmații? Cu cât mai aproape de Dumnezeu a umblat Pavel, cu atât mai conștient a fost de corupția și răutatea propriei sale inimi. El a realizat că nimic bun nu locuia în firea sa pământească. Trebuie să ajungem în punctul în care dorim sfințenie totală, mai mult decât dorim sănătate totală. La fel cum dorim să fim deplin eliberați de toate bolile din trupul nostru, trebuie să dorim să fim total eliberați de toate păcatele care ne pângăresc. Nu trebuie să tolerăm păcatul mai mult decât tolerăm boala.
a tolera gândurile murdare este ca tolerarea tuberculozei sau a leprei. A tolera mândria justificându-ne și spunând, asta e slăbiciunea mea sau ăsta e temperamentul meu, și astfel permițând-o în viața noastră, este ca și cum am tolerat sida sau sifilis în trupul nostru. Păcatul și boala sunt foarte asemănătoare. Domnul să vă facă să creșteți tot mai mult în dragoste unii față de alții și față de toți, cum facem și noi înșine pentru voi, ca să vi se întărească inimile și să fie fără prihană în sfințenie, ne spune Tesaloniceni 3:12-13. Aceste versete ne învață că dacă vrem să fim fără prihană în sfințenie, trebuie să creștem tot mai mult în dragoste față de toți oamenii. Sfințenia fără dragoste este o contrafacere și orice astfel de sfințenie este în realitate neprihănire proprie și legalism, care sunt ca niște haine mânjite în ochii lui Dumnezeu. Sfințenia și dragostea neschimbătoare a lui Dumnezeu au fost povara tuturor prorocilor. Sfințenia în poporul lui Dumnezeu și dragostea neschimbătoare a lui Dumnezeu pentru poporul său, chiar și atunci când aceștia sunt în prea curvie spirituală și au apucat pe căi greșite. Dorința lui Dumnezeu a fost întotdeauna de a duce pe poporul său înapoi. El îi disciplinează, dar apoi vrea să-i aducă înapoi la el după ce disciplina s-a sfârșit. În acest mod ar trebui să funcționeze adevărata lucrare profetică și în biserică. Un proroc adevărat din biserica de azi va avea aceeași povară pe care au avut-o prorocii din Vechiul Testament pentru sfințenie în poporul lui Dumnezeu. Și el va fi mișcat, așa cum erau aceia, de dragostea neschimbătoare, îndelung răbdătoare și plină de compasiunea lui Dumnezeu, care dorește totdeauna să aducă pe poporul său căzut înapoi la el și la sfințenie autentică. Ar trebui să existe o slujire profetică în fiecare biserică, dacă vrea să rămână vie și să funcționeze pentru Dumnezeu așa cum trebuie. Dragi prieteni, voi încheia cu o poveste amuzantă care circulă de ceva timp pe internet. Nu cunoaștem veridicitatea întâmplării, dar povestea merită auzită. Într-un autobuz, se suie un bărbat mirosind a băutură și se așează lângă un preot. Bărbatul avea ruj pe cămașă și pe gât. Din buzunarul hainei se vedea ieșind o sticlă de vodcă. Și-a deschis ziarul și a început să citească. După câteva minute s-a întors către preot și l-a întrebat cu nonșalanță: Părinte, care sunt cauzele artritei? Fiule, viața desfrânată, femeile ușoare, alcoolul pot îmbolnăvi bărbatul. La naiba, a spus bărbatul și s-a întors la citit ziarul. Preotul a început să regrete ce a spus și i s-a adresat bărbatului: Îmi cer scuze, nu trebuia să te judec. Datoria noastră este să iertăm. De când ai artrită, fiule? A, nu, n-am artrită. Citeam în ziar și am văzut că papa suferă de artrită. De asta am întrebat. Dragi prieteni, vă mulțumesc pentru că ați fost alături de mine și să ne reauzim cu bine. Pe curând!